Eu nu am jucat cu dumneavoastră, nu știu dacă am mai jucat. Ba, ai jucat cu mine, ștoarfă, că spun eu că la dobitoaca aia m-a scos când am vrut să spun și eu mai multe informații, cum te cheamă, de unde ești, cum te prezinți, cine ești, ești vedetă, nu ești vedetă, te duci la Andreea Esca, o lingi? Cum dracu să nu știu? Bă, mă taci în gură, nu fă figuri de astea. Ia uite, bă, și baba știe de figuri, bă, ești nebun. Ia uite, bă, și baba... Figurile astea, nu fă figuri. Că nu ține cu figuri, nu ține. Cum nu ține, bă, că te pun în ține. patru labe și spun capra cu trez? Cum să nu țină? Hai, nu e acolo cu capra cu teiesc, eu o spun țapul cu teiesc. Să vezi ce te ține cu capul în ghiuvetă și ți-o adâncesc. Cu tine vorbi prostii. 87 ani de casă, e băgat de un milionar. Băi, femeie, 87 ani de casă, e băgat de un milionar. auzi? Nu mai există educație pe pământ, ștoarfă, nu mai este educație pe pământ. Toată lumea e pentru aruncarea banului, bani, pentru faimă, bani și multe alte celelalte. Nu mai există educație. Tu, când a trăit timpul lui Ceașcă, erai educată, pentru că Ceaușescu ți-a dat mămăligă, mălai, ulei, este multe, înțelegi? Dar nu mai e educat. Ulei și malai. Păi miliei, da. Dar Și... de unde să mai știu? Păi ți-a dat miliei, deci Ceaușescu îți dădea miliei, îți dădea ulei, îți dădea de toate. Dar nu mai există educație pe pământ românesc, înțelegi?